Vă spunem bună seara tuturor! Astăzi avem o sărbătorită micuță, o mică prințesă, care se numește Amelia. Iar surpriza vine de la părinții ei, de la mămica Viorica, de la tăticul Mihai și surioara cea mică Milania. Să ne trăiască Amelia la mulți ani, ne ducem să-i facem surpriza! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Amelia să trăiască, Amelia să trăiască, la mulți ani. Amelia să trăiască, Amelia să trăiască, la mulți ani. Astăzi este ziua ta, o zi plină de magie și bucurie, pentru că împlinești 6 anișori. Este un moment special în care ne amintim cu emoție de ziua în care ai venit pe lume și ai umplut inimile noastre de iubire și fericire. Ești o fetiță minunată, plină de energie, curiozitate și bunătate, iar fiecare zi alături de tine este o adevărată binecuvântare. Îți dorim să crești sănătoasă, voioasă și mereu înconjurată de dragostea celor care te iubesc. Să ai parte de multe momente frumoase, de prieteni buni și de toate surprizele minunate pe care le merită o prințesă ca tine. Te iubim nespus și îți dorim din suflet un sincer la mulți ani, cu mult drag, mămica Viorica, tăticul Mihail și surioara ta, Melania. Ai înțeles de la cine vine surpriza? Aplauze! Așa, pentru Amelia și pentru familia ei frumoasă. Bravo, Leila!
toții numărăm la 3 și tu sufli, da? Te-ai gândit? În gând. Te-ai gândit la o dorință? Te-ai gândit. Hai numărăm cu toții. 1, 2,